Salina de la Târgu Ocna datează de peste 2000 de ani. În perioada dacică, în această zonă, se exploata de la suprafață sarea. Exploatarea de sare de la Târgu Ocna este menționată și în documentele ce datează din vremea lui Ștefan cel Mare și a cărturarului român Dimitrie Cantemir. Biserica a fost zidită și amenajată în 1992, fiind una dintre puținele biserici din țara noastră construite în saline și totodată singura din Europa. Acest lăcaș este realizat aproape integral din sare, astfel aplicele pereților, marele candelabru, scaunul arhieresc și alte obiecte de cult, toate sunt din sare. Temperatura medie zilnică din Mina Trotuș se încadrează între 12 și 13 grade Celsius, fiind condiții optime pentru tratamentul afecțiunilor respiratorii, pentru mișcare sau pentru relaxare.